România trăiește un moment care ar trebui să ne pună pe toți pe gânduri. Parlamentul votează decizii militare importante. Se vorbește despre operațiuni defensive, despre avioane cisternă și despre folosirea baza aeriană Mihail Cogălnicianu. Dar apare o întrebare simplă, pe care o pune și liderul AUR, George Simion. Cum poți vota ceva ce nu ai voie să vezi? Din peste 400 de parlamentari, doar o parte au avut acces la documentul complet. Restul au fost chemați să voteze pe încredere. Pe încredere în guvern, pe încredere în instituții, pe încredere în explicații. Dar românii au deja un motiv serios să fie sceptici, pentru că România vine după un precedent extrem de grav. Anularea alegerilor prezidențiale din 2020 și 4 de către Curtea Constituțională a României. O decizie istorică. Alegeri anulate. Voturi aruncate la gunoi. Iar explicația?